Ce planele pentru Era- 2024? Planele mele pentru 2024 sunt ca să trăiesc până în 2025. Deci eu îți citesc o dată și tu după repeți, da? Salutare, dragi prieteni, sunt Nițoiu King și am un anunț foarte important de făcut. Pe data de 24 august, mai exact anul acesta, voi fi prezent la cea mai frumoasă Ai îți dă din gură ca și cum, nu? nuntă în Ulmeni, județul Buzău, la restaurantul Zen, mai exact Hanul Vânătorilor. Alături de noi, cei mai minunați miri, Sigur, a ținut minte până acum tot. Vezi ce spui că prin ecran te aude? Viorel și Ăsta ce să... Ăsta mi-aude viitorul cu aia. Ăsta mi-aude câte bătăi de inimi mai am rămase în mine. Mihaela și nu mult. Dacă Dacă ar fi suficient și de deștept, ar ști să calculeze cât mai trăiesc. Dar nu poate atâta. El știe doar mai ai 86.345 de bătăi de inimi. Dar nu știe să-mi spună cât înseamnă asta în timp. În ultimul rând, cei mai norocoși nași, Cristi și Alexandra. Vă așteptăm un număr cât mai mare. Eu, Nițoiu King și formația lui Nașu, formația Hai mă că ea, dacă cu el a pierdut cu 30 de secunde. Dar cu 30 de secunde cu el a pierdut. Rusache, vă aștept să vă distrezi, cum știu eu cel mai tare, să fie atmosferă și să sară artificiile, ce vrei tu să zici, da? Ha. Uite-te la el, i-a pus ciocanul în mână cu el. I-a pus ciocanul în mână la maimuță și nu știe, n-am mai văzut. Salutare, dragi prieteni, sunt al vostru, Nițoiu King, iar vă aștept pe data de... King de ce? Că coroana n-are cum să meargă mai jos de urechi niciodată? Că să prindem mânerele astea și nu... De efectiv orice îi facem, nu pot să o cobor mai jos. E de ce King? De unde până unde? 21, 31, Mamă, mi-am luat nici măcar perioada cu ei. Bă, nici măcar perioada cu ei. 31 august, vă așteptăm anul ăsta, iar Nu cred că există un 31 august. Există? Luna august are 31 de zile? mirii vor fi Marius și cu... Miri. Și omul meu a fost nevoie de o idee. A fost nevoie de un Miri. Ca să-și aducă aminte despre cine vorbește cu ei. Bă, dar ar fi atât de ușor pentru că aș putea să-și folosească urechile ca să ne audă gândurile și ar fi mai ușor pentru toată lumea. Cine ai zis nu? De la început. Salutare. Salutare! Salutare, dragi prieteni, sunt al vostru Nițoiu King, iar pe data de... Mamă, nu sunt reale urechile alea cu aia. N-are cum. Cu aia are niște bețe de chibrit care îi le țin așa. Ei sunt înfipte aici în ceafă și aici în ureche, ca să-i stea urechea acum. Cu aia n-are cum, dă-te în pula mea. N-ai cum cu aia să ai așa urechi. 31, Bă, ia da. 33 martie. Atunci. august, voi fi prezent la fratele meu, Marius, voi fi prezent la cea mai tare... Viorel. Voi fi cel mai tare prezent la fratele meu, Viorel, și vă așteptăm Voi fi cel mai tare prezent. un număr cât mai mare, să ne distrăm alături cu formația lui nașul meu, Sache, să ne distrăm până mâine dimineață, vă așteptăm să ne distrăm un număr. Până mâine dimineață. Evenimentul se întâmplă pe 31. Pe 31. Cât mai mare. Vă iubim. Numele mirilor și Numele mirilor este... A avut dificultăți în a zice mirilor cu aia. Numele mirului este... Numele mirului. Numele mirului De la Ierusalim, da. Mirul a venit de la Ierusalim. este... Generică. Generică. Cum îl cheamă pe generică? A crezut că generică e numele cu aia, nu vine să cred. Asta nu știu, nu cheamă. Încă o dată.
Salutare, dragi prieteni, sunt Nițoiu, bla bla bla, vă aștept pe data de 31 august 2024, anul acesta, să vă distrez cum știu eu cel. Să miroase la mâini cu ei, ce-o făcut cu ele înainte? Și le-o fi băgat pe la picioare și a fi dat cu ele pântre cur. S-a scărpinat, s-a braț și acum le miroase. Ce trecu face cu Mai bine ele? alături de mirii noștri Viorel și Micaela și nu în ultimul rând alături de nașii mari, Cristi și Alexandra, în comuna Ulmeni, județul Buzău, la restaurantul Și ăsta își bate pula de el cu ei în ultimul hal. Zil, mai exact, la Haimul Vânătorilor. Ha! Salutare, dragi prieteni, sunt al vostru Nițoiu Regele King, iar sunt pe data de... Mai tare. 21. Dar vă rog, ca și cum din toate vorbește cu o regie imaginară. Regia, 10 secunde de publicitate, vă rog, cum făcea Dan Diaconescu. Dintr-o dată este, vă rog, ca și cum sunt mai mulți oameni cu eu. 1, 21, 31 Ăla, tot ce era și înainte. de August, voi fi prezent la mirii noi. Asta știu sigur, că noiembrie n-are 31 de zile, are doar 30. Asta știu sigur. Viorel și Marius, voi fi prezent. Viorel și Marius, mirii noștri, vă invităm la această nuntă homosexuală. Mă, ceva, mă, frate, spune să trimită vocal, mă. băi, păi ți-am zis. Păi ce-a zis el, ca și cum zise trimeată vocal, ca și cum ăsta nu i-a zis tot vocal ceea ce trebuia să transmită el. Ar fi ajutat mai mult dacă auzea altă voce. Care e logica din spatele urechilor, capului? Fii atent, salutare, dragi prieteni, sunt Nițoiu, iar pe data de 20 și... Mamă, mai spăci și pe mine. Iar pe data de 31 august 31 august 2024, anul acesta, voi fi alături la cea mai frumoasă Doamne, și i-a fost greu pentru o secundă. N-a știut cum să zică 2024. nuntă, alături de mirii noștri. Vior, A fost conceput pentru a zbura. Și eu mă mir cu ea, de ce îl ține Dumnezeu pe pământ? De ce nu se duce printre rudele lui ciorile? Chiar dacă n-are aripile unde trebuie, spiritul contează. Viorel și Micaela și nu în ultimul rând, alături de cei mai minunați nași, Cristi și Alexandra. Haideți să începem. Evenimentul va avea loc la Haimul Vânătorilor. Hai, salutare! 3 Salutare, dragi prieteni! Sunt al vostru Nițoiu King, iar pe data de 21 1900 toamnă. Hai mă, bă, cu aia, lasă-mă, nu cred, mă, că e atât de prost. N-are cum. Serios, nu cred. Nu cred că există omul ăsta, nu cred că e real. N-are cum. 21 1900. Cărei? 31 august, de la început. 31 august 2024 anul ăsta. Hai, E greu. hai, 2024. Da, e greu de tot. Hai, 3, 2, Salutare, dragi prieteni! Sunt al vostru Nițoiu Regele King, iar pe Regele King. Da, adevărul e că, uite, de ce nu m-am gândit la asta? Ion Bețivu de Dragmen Ion. De ce nu? data de 21 2004 voi fi prezent. 2024, nu 2004, bă. Nu e, bă, nu e real cu aia, vă zic, n-are cum să fie real. 2024, Ioane. 2004 2024. Hai, da. A zis Ioane și într-o m-a făcut așa atent, eram, ce asta? A început. De ce vorbește omul ăsta de televizor cu mine? Salutare, dragi. de acolo, mă cură. Hai. Se încurcă rău de tot acolo, nu cu aia, te încurci la tot rău de tot, nu există un de acolo, te împiedici practic de la început până la sfârșit. Hai. Salutare, dragi prieteni! Sunt al vostru Nițoiu King, Deci oprește-te puțin. Viorel și Mihaela Viorel și Mihaela sunt mirii, da? sunt mici. Și nașii, Și nașii. Cristi cu Alexandra. Cristi și cu Alexandru. Locația e la Hanul Uită-te la el cum pare că a înțeles tot. Uită-te la el cum pare că a înțeles tot. Vânătorilor în Buzău, Ulmeni, Locație la... în anul 2024 I-a dat greu cu aia. I-a dat greu. pe data de 31 august. Ia și citește de aici, hai. E mult. Hai, salutare, dragi.
E mult, e mult să le țină 4 nume, să facă niște mii de euro în seara aia. E mult. Salutare, dragi prieteni! Iar pe data de 2024 E real, e real. voi fi prezent. Nici să citească nu prea știe, adică nici cititul nu e punctul lui foarte. Putem să treci și asta de pe lista calităților lui. La ce mai tare nuntă unde să aibă loc în Urmeni, la restaurantul Urmeni, Anul vânătorilor. anul vânătorilor. Anul vânătorilor. Eu n-aș rezista cu ei cu ăsta. N-aș putea. Voi fi prezent la Zi. Vasile, Așteaptă să-i zică ăsta, deși a ta să citească cu ei. Bă, cred că ar fi mai simplu să-i deseneze în punctul ăsta. Andreea și Marius. Zi Marius. Anca. Andreea și Anca. Păi zi-mă cum fac acolo, mă, la mișto. Băi, la mișto, ăsta le-a mișto, i-a dat telefon să citească Andreea și Anca și minii noștri, Marius, care și un Marius și Viorel. Mă, zi cum e așa. Deci, Zi-mă acolo cum e. deci avem așa. Viorel și Micaela. Bă, cum cântă ăsta piese cap-coadă, mă? Cum cântă ăsta piese cap-coadă? El și Mihaela. Miri. Miri. Mă, ce cântă ăsta la anunți? De nu poate să țină minte 3 cuvinte. E cum, ce îi se întâmplă lui, nu știu, de... Și nașii, Cristi cu Alexandra. Și Alexandru. Hai, de la început. Salutare, dragi. Oare ciorditorilor, salut, 50 de lei, să 50 de lei. Să ne dau drumul. Hai. Cum ai zis? Viorel? Și Micaela, Cristi și Alexandra. Ah, De la început. Păi de ce ne zis așa de la început? Păi asta zice, de tot 5 minute 49 Viorel și ale. Salutare, dragi prieteni. Data de 31 august 2024, da? Hai. 3, 2, 1, start. salutare, dragi prieteni, iar pe data de 2024 voi fi E real cu ei. Omul asta să gândească până și la... Băi, e clar că sunt niște chestii care îl depășesc. Eu nu înțeleg de ce insistă. Băiatul ăsta chiar e răutăcios acum din spatele camerei. Chiar am văzut că nu știu, ar fi mai simplu să plătească un program cu AI și cu vocea lui să-i dea să citească cu aia pe AI-ul ăla, cu vocea lui. Că nu știu, nu merge așa, pare nu... prezent la cea mai tare nuntă. La Cristi și Mihaela și Marius voi fi prezent la cea mai tare nuntă. Cristi și Mihaela și Marius, da. Această relație neortodoxă făcută în biserică, veniți să ne vedeți cum ne cununăm și ne luăm împreună 2 bărbați și o femeie. Vă aștepta să ne distrăm. Deci a plimbat omul de la Anca și Andreea, sau cum a zis inițial, 2 femei, care nici asta nu este legal în România, după a dus-o la 2 bărbați și o femeie care se căsătoresc. Deci cum, pe toate le dă cu ei, și poligamie, și homosexualitate. Omul ăsta este atât de inclusiv, de nu vă duce urechile, să înțelegeți. Informația. Mă, cine-i Cristi? Cum ai zis? Păi nu-i Cristi, Cristianașu. Cristi, nașu. Păi nașu, e nașu. Păi da, cum ai zis Cristi și Micaela e Nașu Miresica. mare. Hai. Salutare, dragi prieteni, sunt al vostru Nițoiu Regele, iar pe data de 2024 31 august. Uita să zică King. Pe data de 24 e anul cu ei. Bă, nu pot să cred că e atât de greu cu omul ăsta. Dar nu, bă, trebuie să facă pe prostul cu ei. Trebuie să facă pe prostul cu ei. Deci nu se poate așa ceva. 31 august Da? voi fi prezent la cea mai tare nuntă Urmeni, la Urmeni, la Hanul Vânătorilor. la Hanul Vânătorilor, voi fi prezent la cel mai tare restaurantul Hanul Vânătorilor. Anul Vânătorilor. Anul vânătorilor. Mai înainte a... Știi, pe telefon și să uite și la ăsta cu ei. E cumva... Ăsta trebuie să-i confirme cuvintele că le-a citit cum trebuie, știi? Alături de cei mai minunați miri. Acel Ce se uită la telefon la ceas? Să uită să vadă cât timp a trecut de când a început, dar oricum nu știe nici să calculeze.
Alături. Deci- Ignorați Miri. Voi fi prezent la cel mai tare Păi spune Miri. Miri, Mihaela și Uite-te la asta, de ce mai cer multe coaie? De ce mai cer multe telefonul? Să vadă ce greutate are un iPhone? Să știe că bagă mâna în buzunare în tramvaie, să știe ce să tragă sau ce să nu tragă? Marius și Mihaela. Viorel. Bă, coaie, mie niciun Marius, ce pula are cu Marius? I-a rămas în cap de când am învățat ce trebuia să zică la nunta trecută, coaie. I-a rămas un Marius acolo. Acum nu poți să știi că a fost mire, că a fost naș, nu poți să știi, dar fă că tot zice Marius, coaie, nu e niciun Marius acolo. Viorel și ăștia o să fie nașii mari frații. Viorel și Mihaela. Viorel, Cristi și Alexandra nașii. Cristi și Alexandra. Hai mă Ioane, fă de la început și fă cum trebuie că ție, mai mă că ție se mă frate mă. Bă, nu e real, coaie. Deci nu vreau să... Deci nu e real, coaie. Nu există pe pământul ăsta așa ceva. N-are cum. Deci, Faci o dedicație la asta? Se oprește nunta jumătate de oră până când învață el două nume. Pentru Nicolae și Miresica. Pentru Mirela și Nae. Nu, pentru Nicolae și Miresica am zis. 50 de lei. Cât e ăștia? Stai să pun microfonul jos. N-ai cum să-i dai dedicație, coaie. El aude bine, dar nu ține minte. Poți să-i zici în șoaptă în colțul cortului de la altă nuntă și el te aude. Dar nu pricepe, nu poți să te înțelegi cu el ca cu oameni. deci Viorel și Mihaela, Cristi și Alexandra sunt nașii. Haideți să începem așa. Hai. Să mai luăm o dată de la început, încercarea moartea în... Hai, Doamne ajută! Detalii de partea. Hai. Viorela. Bă, cum a reușit să futați? Bă, de la prima chestie cu ei, Viorela, coaie. Ce Viorela? Încă ți-ai și pula ta. Bă, pus toate punctele pe auz. Viorela. Ce Viorela? Mamă, Viorel și Mihaela. Viorel. Hai să începem cu Viorel. Păi n-ai cum să încep cu Viorel, trebuie să te prezinți și tu cine ești? Sunt Nițoiu regele și am un anunț de făcut pe... Nu poate să țină minte cu ei. Știți ce mi-aduce aminte chestia asta din JoJo Bizarre's Adventures? Din ultimul sezon când intrase Jolene la pușcărie și nu putea să ține minte mai mult de 3 lucruri odată. Cam așa e și ăsta cu ei. Deci nu poate să știe și cum îl cheamă pe el și pe alți doi oameni în același timp. Nu are cum, efectiv. Nu poate, îl depășește situația. Pe data de 31 august 2024, hai, start! Salutare, dragi prieteni, sunt Apostol Nițoiu Regele, iar pe data de 2024 voi fi prezent la restaurantul Urmeni, restaurantul vânătorilor. Din comuna Anul Vânătorilor, Anul Vânătorilor. așa? Voi fi prezent la Urmeni, Buzău, unde o să aibă loc cea mai tare nuntă. Nașii mari vor fi Mihaela și Vasile. Unde pula mea n-am mai scos, mă, pe asta? Unde pula mea? Eu, Vasile. Wow, e real, coaie. E real. Bă, nu poate să existe, mă. Bă, nu are cum. Bă, ăsta nu e real, mă. Eu vreau să mă duc să pun mâna pe el. Vreau să pun mâna pe el, coaie. Vreau să mă conving că omul ăsta nu e... Ioane, Mihaela e Miresica, mă, frate, mai făcut-o naș acum. Viorel cu Mihaela, Miri. Cine e Vasile, coaie? Alexandra cu Cristi nașii. Da, spar rău. Păi stai, mă, și finalul? A zis până la urmă ce să mai zic? Uite, de 20 de minute până am uit la filmulețul ăsta. Dă-te morții, mă, din piticule! Oare morți, stai că nu sunt așa. O și eu. Te morți, mă, de aici, mici!
Cu ăsta, ce vrea ăsta? Morți-mă, ești mie să morți-mă. Ivone, morți-mă. Am făcut volum. Stai, ți-am făcut, da, avem și peste 100 de euro. Ce vrea să facă cu ei? Mi-am pus garda. Cine dracu mai intră mă pe ușă la ora asta? Îți dai seama să intri să vezi așa priveliște cu ei? Să intri pe ușă și să vezi în pula mea, gen doi băieți dezbrăcați, mi-e și eticheta de la kilos pe aici. Rutule, scuze-le, bă, n-ai ce ți-am zis, mă. Ți-am spus de astea. Hai! Uite ce țiți am cu aia, deci nu e adevărat așa ceva. E nu că acum aș fi într-o situație diferită, tot așa cred că are și acum. Așa e omul după sărbători cu aia, durează un pic până se reglează trupul. Eu îți dau ție ăla! Ce ăsta cântă la bani aici? Hai că îmi dau bani! Hai că vă dau bani! Dormi și alcool n-am bătat. Păi, trebuie să strâns trăia că zici, bă, ce bă, cine nu vrea bani la cara? Că ei sunt în jumătate de curul gol. Ia uitează, să uităm de rău. Clar nu mergea cu aia. Ce datorie? Păi 1 euro aveai tu datorie la mine, futus Dumnezeu. Ți-au ieșit biletele, tu ești bași pula de mine. Bă, tu cât bani aveai să-mi dai, mă? Dă-mă bani. Ai, îi facturează luni. N-ai înălțimea necesară ca să mai... Bă, că mi-aș pula morți de pe țigani. Ce stai? Nu sumă! Ce vrea cu ea? Și-a pus mâini la cap, voia să fie pocănit în burtă. Ce voia cu ea? Andreea, doamne! Mai puțin. Mamă, prostiută cu ea. Mamă, trebuie să-i trimit asta. Știți cum o să cringească cu ea? Știți cum o să cringească la treaba asta? El nu cred că s-a uitat niciodată la Revelionul ăsta. Nu cred. Uite, mă, mâncați și pula ta cât ești de prost. Uite-te cu ea la tine. Ești mândru de tine, frate? Ești mândru de tine? Facă gen de banii ăștia, să facă gen să-și bage la pulă. Nu mi-am băgat bani la pulă, bă, dar prost să mă faci. 140 de milioane și o să Îi pierdeți, ajută-mă în timp ce îi se pară, îi răscrăcăbăi mai tare. Bă, nu fură nimeni aici. Nu să fure! Asta zic. Na, ia-i și pe ăștia asta, bine și pe cui ce vrei. Adore-i, bă, că mai spun la măta. Adore-i, bă, că mai spun. O să intre cu sumătă, trebuie să adună emoții, mă. Hai, bă, că mai spun la măta emoții. Dar putea să fii până, bro.
Rămăsese bani la pulă cu aia. De m-aș fi trezit și eu a doua zi cu 1 milion în chiloți, aș fi simțit că trăiesc cu aia. Da, așa, până mea, chiar niciun ban n-am avut să-mi dau pula, chiar niciun ban. Ce să fac? Zic, ce să fac? Urmați-mă, nici nu cunosc, că mai până acolo să-mi fac! Eu m-am mânat după acolo cu ai de ce? Bă, am făcut golul, zic! Am făcut golul. Am făcut 5.200. Ce țâțici, coaie, ce țâțici de femeie care dă cu botul în pulă. Începe să dea cu botul în pulă. Și este elastic furat de la maică mea cu aici. Acum mi-a dat aminte de elasticul ăsta. Am furat elasticul ăsta de la maică mea. Bă, nu mă mai ruga. Uitați-vă ce de păr aveam cam, sigur. Bă, cine m-a filmat Aici a zis Ultra Coaie, mi-a făcut o poză. Uite că s-a super meritat ce am făcut acum, Coaie, futui morții lui. Că omul mi-a trimis o poză cu astea și mi-a zis: Ioane, vezi că ai pătrățele pe spate. Mi-a trimis efectiv poză la astea cu aia de pe spate de aici. Și uite, bine, am făcut și eu acum. Uitați-vă cum mi se vede pe camera lui Străsul spărtura asta de la cap cu aia. Unde m-am bătut țiganii în Galați, în centru vechi. Uitați-vă cu aia. Uitați-vă cum mi se vede aici, ești nebun. Zici că am fost cusut de cel mai nepriceput doctor retras veterinar a cusut o singură dată, a potcovit odată un cal și asta l-a făcut medic veterinar cu aia. Zici că e priză. Dar pe camera mea nu se vede așa cu exportul ăsta, nu se vede chiar. Am șters cu bani cu ei. Deci îl trec pistol cu apă pe lângă. Bă, morții, bă, hai să lăsăm la ficații, morții, la Uite cum îmi face cozonacul ăla sub burdă. Iar îl aruncă în spațiul ăla pentru pitici cu aia, unde a mai căzut Ultra de mai multe ori aici. Acum văd. Aici era să cadă, dar n-a căzut. Dar ce ne-am dat și noi pantaloni jos ca oamenii adevărați pe el? Eu voiam să mă descalz, ce voiam să fac? Asta am pus eu, să nu mai este. Doamne, ce beția dracului cu ei. Deci cred că e prima dată când văd asta atât de detaliat. Ce cât îl iau și îl strâng de cât să se dezbrace și el. Știu că am făcut gif cu treaba asta. Cu aia spart piticul de grădină cu aia.
S-a schimbat sticla de bere. Ai, ce a fost și cu... Bă, dar băiatul ăsta a fost așa, gen fix aici cu aia, nu mergeau. M-a luat în brațe cu ei, dar de ce a făcut el? De ce a făcut el gestul ăsta cu scaunul? Eu nu pot să dau seama ce a fost în capul lui băiatul ăsta. Ce voia? Adică ce... Atâta spatele, am umerii mei munții cu ei. Am demon back, am Bucky. Uitați-vă pârșenile de la demonul meu de pe spate cu ei. O mică promovare voia. Ce promovare cu ei? Păi cine e? Face ceva pe internet băiatul ăsta? Ce vin să mă pula, am dat un vehiculă și toată antena nu știi. Mă, ăsta tot mă cheamă cu ei la duel. Bă, ce trecu aveam ăsta în seara? Voia să le iau pe omul meu rus în cârcă. A făcut și el ceva cu ei, deci schimbă centrul de greutate imediat așa. Altfel ar fi trebuit să-l iau. Noi suntem închiloți și omul ăsta cu băscuța. Prima dată cu ei când îl văd cap-coadă. Nu știam că s-au întâmplat atât de multe în 14 minute. Deci, practic, schema în care băiatul ăsta dă cu scaunul în mine, îl gâtui pe ultra, de încerc să-l dezbrac de tricou, îl fac pe stresul agheu. E gen, pula, toate astea s-au întâmplat în 8 minute, cu ei, în 8 minute, ești nebun. Și cine știe ce se mai întâmplă până când se termină asta, că I have no memory of this. Vă spun de acum, nu mi-aduc aminte. Cum a ajuns șapca lui rusul la piticul ăsta cu aia? Pitichiu, râde de el! De ce așa urât? De ce așa urât? L-am și scuipat cu aia, de ce? Pitichiu, râde de el! Mama, aveam Adidas și ea buni pe vremea aia. Acum mi-am făcut Delia o filmare, am fost undeva cu Adidas și ăștia cu Delia și m-a filmat că nu știu ce pula aia făceam. Bă, și știi cum sunt Adidas și ăștia acum? Zici că sunt în pula mea Aladin cu ei, îmi stau arcuiți așa de vârfuri. Deci eu stau normal pe pământ, știi? Și eu nu-mi ridic degetele de la picioare. Când stau așa pe pământ, eu nu ridic degetele la picioare în sus. Dar cumva e gen, stau așa, zici că s-o pinci cu ei. M-a nimerit cu ei. A vrut să mă prindă de cură și a alunecat mâna. Eu nu m-am mișcat, e alunecat lui, efectiv, mâna de pe gura mea cu ei. Ce m-am despart să mai beau ceva normal. Dar ce papuși de astronaut are piticul ăsta cu ei. Ce papuși de mers pe lună să fac pula.